Glasul salvării. Oftează un vânt printre crengi de măslin și în mare se scaldă aprinsă cândia. O floare triumfă ieșind dintre spin și înalță corola sfios spre Maria. Duiosul său suflet nu are rival, visarea-i se umple cu al nunții nectar. Din inima-i pleacă un dor ca un val, în zvonuri de flaut și țiteră chiar. Ecoul din sine înalță febril, ciupitul de coarde al harfelor strai, ce clipă măreață când solul Gavril se închină Mariei cu farmec în grai. O binecuvântă cu sfântul temei, de care Maria nu are habar, cu o slavă nescrisă vrunei femei, căci Domnul i-a dat îndurare și har. Mă tulbur, o Doamne, că roaba ta sunt, o slabă ființă de glod efemer, trimis-ai la mine pe Duhul tău sfânt, Stăpâne, puternic aici și în cer. Sufletul meu te mărește, Părinte, eu pot de țărână să-L nasc pe Iisus? Aceasta întrecea omului minte, e marea ta taină venită de sus. Pe fața fecioarei se joacă un vânt, lumina din ochi îi devine un jar, divina minune cuprinsă în cuvânt, e glasul salvării al Domnului har.